Hei, salut, dragii mei prieteni! Astăzi își filmez un nou vlog, căci astăzi este 23 septembrie. Asta înseamnă că astăzi vine în Moldova, Vadim Olenic. Facem cunoștință cu el, facem și voi cunoștință cu el, facem antrenament împreună cu el, promovăm bunul sănătos de viață și ne distrăm sănătos. Forță, forță, forță! Să începem vlogul! Suntem acum la Ștefan, împreună cu Gare și cu Mihaela și cu Ana și cu băiatul ăsta, cum o cheamă. Mergem la Moldexpo. Vadim Olenin deja este acolo, mergem să-l întâlnim, să luăm interviu dacă se primească de la el sau el de la noi. Și să ne antrenăm frumos, sănătos. Peace! Deci în curând ajungem la Moldexpo. Am așteptat 30 de minute trolebuzul. Vrem cât mai curând să-l vedem pe Vadim Olenin. Deja se aude muzica. Uitați-o chiar acolo. Acolo se face. Veniți aici și duceți cu noi în mod sănătos de viață. Deci am ajuns la eveniment. Suntem prezenți chiar aici. Давай попробуем.
Se eu não reto, mas dá um pouco. E a música? Você tem a composição? Dá pra usar? E faz demais. E a putada também de lá, dizia essa história. Standing in a glass bowl at the end of a black hole, collapsed and upside down. Faces swirling past me, all my memories rolling vastly. Un, doi, trei, deci festivalul nu s-a terminat, încă mai este o oră, dar noi mergem acasă, că deci, am obosit foarte, foarte tare. Suntem la ora 10, acum este ora 7. 7 ore am stat. Și am mâncat doar, ce am mâncat? O chifă. O plăcintă, adică, așa că mergem acasă, mâncăm bine, facem o baie și ne culcăm, cred să ne definim. Căci mâine trebuie să tăriem terenul portativ înapoi. Deci, din nou, chinuri. Deci am ajuns noi acasă. Suntem absolut obosiți complet. Mi-am să primesc o baie, mănânc și mă culc. Mai mult nu fac nimic. Așa că ne vedem deja în vlogul următor. Voi să aveți o zi faină mai departe și salut!